Fă-ți timp, măcar o clipă, să vezi pe unde treci. Fă-ți timp să vezi durerea și lacrima arzând. Fă-ți timp să poți cu milă să le alini trecând. Fă-ți timp pentru adevărul și adâncirii în vis. Fă-ți timp pentru cântare cu sufletul deschis. Fă-ți timp să vezi pădurea, să asculți în unii cori. Fă-ți timp să auzi ce spune o floare, un popor. Fă-ți timp să aștepți din urmă când mergi cu slăbănoci. Fă-ți timp pe munte seara, stând singur să te rogi. Fă-ți timp să stai cu mama și tatăl tău bătrân. Fă-ți timp de o vorbă bună și o coajă pentru pâine. Fă-ți timp să stai aproape de cei iubiți voioși. Fă-ți timp să fii și al casei în slujba lui Hristos. Fă-ți timp să guști frumusețea din tot ce e curat, căci ești de taină și lumii înconjurat. Fă-ți timp de rugăciune, de post și meditări. Fă-ți timp de cercetarea de frați și de adunări. Fă-ți timp și adună zilnic din toate cât un pic, căci viața trece și când nu faci nimic. Fă-ți timp lângă cuvântul lui Dumnezeu să stai, căci toate acestea au pentru tine un grad. Fă-ți timp să asculți la toate, din toate să înveți, să dai vieții și morții tale preț. Fă-ți timp acum, că în urmă s-a dat în care să plângi, comoara risipită a vieții nu o mai strângi.